În vremuri de mare tulburare, când evenimentele mondiale ating un punct de fierbere, oamenii își îndreaptă privirea către trecut, căutând răspunsuri în cuvintele unui om despre care se spune că a prevăzut viitorul. Acest om nu este altul decât Nostradamus, enigmaticul profet al secolului XVI. Născut Michel de Notre-Dame, într-o dimineață rece de decembrie anului 1503, în Saint-Rémy, Franța, el a crescut sub atenta îndrumare a bunicului său. A fost un copil curios, însetat de cunoaștere, și astfel a învățat limbi străine, matematică, astronomie și astrologie. Descendent al unei familii de evrei, Michel s-a cufundat în studiul tainelor universului, dar nimeni nu bănuia că va deveni o figură legendară, învăluită în mister. Anii tinereții au fost marcați de călătorii și studii, dar și de tragedii. În 1534, în timp ce era plecat, soția și cei 2 copii ai săi au căzut pradă ciumei, lăsându-le copăleșit de durere. Până atunci, Michel era cunoscut doar ca un vindecător și un intelectual, dar pierderea familiei l-a împins spre un alt drum, cel al misticismului. De atunci, alchimia, astrologia și magia cabalistică au devenit parte din existența sa. Ani au trecut, iar la vârsta de 47 de ani s-a recăsătorit cu Anne, văduva unui avocat influent, care i-a adus nu doar o zestre considerabilă, ci și 6 copii. S-au stabilit în Salon du Provence, unde Nostradamus și-a dedicat timpul scrierilor sale enigmatice. În 1550 a început să publice almanauri, ghiduri practice pentru agricultori, asemănătoare celor scrise mai târziu de Benjamin Franklin. Acestea conțineau prognoze meteorologice, sfaturi despre recolte, nutriție și chiar fragmente de astrologie. Pe lângă acestea, Nostradamus a strecurat și profeții enigmatice, menite să fie descifrate de cei care le puteau înțelege. Îmbinând alchimia cu astrologia și misticismul creștin, Nostradamus a reușit să scrie celebrele sale Catrene, poezii de 4 versuri, încifrate cu elemente din franceză, latină și greacă. A împărțit aceste predicții în 10 secole, fiecare conținând câte 100 de catrene. De îndată ce a finalizat primul set, și-a distrus orice document care ar fi putut fi folosit împotriva sa de către Inchiziție. Cel mai faimos catren al său a fost cel despre moartea regelui Henric al II-lea. A prezis că un rege va muri într-un turnir, străpuns de o lance ce îi va pătrunde coiful de aur, ceea ce s-a întâmplat exact așa, în vara anului 1559. Mulți au văzut în această profeție dovada clară a capacităților sale vizionare. De-a lungul timpului, Nostradamus a lăsat catrene care păreau să prezică Revoluția Americană, dar și Revoluția franceză din 1789. A descris execuția Mariei Antoaneta și a regelui Ludovic al XVI-lea cu o precizie uimitoare, cu 2 secole înainte ca acestea să aibă loc, însă misterul său nu se oprește aici. Numele său, Michel de Notre-Dame, pare ascunde semnificații profunde. Michel este legat de îngerul soarelui, un simbol ezoteric din tabela de smarald a hermeticilor. Notre-Dame poate fi interpretat ca noi o dăm, ceea ce sugerează un act de transmitere a cunoașterii. Unii cred că Nostradamus a fost un inițiat în marile mistere ale ciclurilor timpului și ale destinului. Numeroasele sale anagrame și jocuri de cuvinte adâncesc și mai mult enigma. Michel de Notre-Dame, Michel, nume ebraic al îngerului soarelui în mod simbolic, legat de opera soarelui, potrivit celei de-a 12-a și ultima propoziție din tabela de smarald a hermeticilor. Din punct de vedere ezoteric, numele este legat de cetatea solară din Heliopolis, de care se leagă de-a lungul secolelor membrii frației din Heliopolis. Dame înseamnă simbolic și piesa principală și calcul. Notre-Dame, noi o dăm ceea ce am primit. Comparate celor 2 nume oferă dualitate hermetică. Agentul și pacientul, femeia și bărbatul care îi da naștere lui Cezar, fiul lui Nostradamus, căruia îi sunt dedicate primele 7 centurii, Divus Cezar, căruia îi sunt acordate atributele divinității. Centuriile au fost legate de Pentateuch și secretul alchimiei, care și-a folosea în Evul Mediu unele puncte de reper astrologice. Chiar dacă credem sau nu, centuriile au o numerologie și o criptografie de descoperit. Nostradamus manuiește anagrama și calamburul. Rapis în loc de Paris, Ilkirenj în loc de Henric, Jnorkaf în loc de Franz, toate par ascunde mesaje pe care doar cei inițiați le pot descifra. Unul dintre catrenele sale sugerează un viitor îndepărtat, în care 20 de ani de domnie a lunii vor trece, iar 7000 de ani va dura stăpânirea sa. Mulți au încercat să decodeze aceste cuvinte, găsind în ele referințe la ciclul Saros,
utilizat de preoții caldeni pentru calcularea eclipselor, și-au legat profeția de evenimente istorice precum Revoluția Rusă din 1917. A fost Nostradamus un vizionar autentic, un maestru al astrologiei sau doar un scriitor iscusit? A făcut parte dintr-un ordin secret, poate chiar al templierilor? Răspunsurile rămân pierdute în istorie, iar profețiile sale continuă să fascineze și să intrige, oferind, poate, o cheie spre viitor.